Thank you again for the opportunity to share my testimony and my experiences with God with you. Vă mulțumesc că îmi dați ocazia din nou să împărtășesc cu dumneavoastră experiențele pe care le am cu Dumnezeu. So when I first became a Christian, Când am devenit credincios, I went to the church and I sat in the back. am fost la biserică, m-am dus în spate pe ultima bancă. And the people there were waiting to see, Și oamenii de acolo așteptau să vadă will he continue in faith? dacă eu chiar am fost transformat, Will he continue with God? dacă va merge mai departe Scott cu Dumnezeu sau nu. One of my good friends was an evangelist, Unul din prietenii mei buni era un evanghelist and he invited me to go with him și m-a invitat să merg cu el. to invite people to come to the church. Să chem oameni la biserică. There was another man that came with us, and we all went in a van and to invite people to church. Un prieten, un frate cu noi și mergeam să spunem oamenilor să-i chemăm la biserică. And they asked me, "Tell us, Scott, where are the people that are near the church?" Și m-au întrebat pe mine, spune-ne, Scott, unde sunt oamenii în jurul bisericii care ar trebui să vină? So we go on this street and we'll find a neighborhood there where we can invite people to Și am church. plecat pe o alee unde căutam And un so cartier de unde să chemăm oameni la biserică. they went on the street that I told them about. We traveled a Am mers couple pe miles. strada de care le-am zis eu, am mers câțiva kilometri And I said, "Okay, now turn right." și am spus, aici faceți dreapta. The man paused for a minute. Omul a făcut o mică pauză And he said, "I think we should go left." și a zis, eu cred că ar trebui să o luăm la stânga. I told him I didn't know this way. I'm not sure who lives in this direction. Eu i-am spus că dacă o luăm la stânga, eu nu știu cine stă acolo. But we continued in the direction we did not know about. Așa că am continuat totuși în direcția în care nu știam pe nimeni. They pulled up to another a stop sign. Au ajuns iarăși la o intersecție. They said, "Well, Scott, which way do we go now?" Am zis, Scott, acum în ce parte să o luăm? I said, "I don't know. I'm not familiar with this Și eu area." i-am spus, dacă făceați dreapta mai devreme, știam. Acum ați luat-o la stânga, nu știu. They said, "Which way would you choose?" Și mi-au zis, da, tu în ce parte ai vrea I să thought mergi? this was very strange. Și mi s-a părut foarte bizar But întrebarea. I said, "Just go right." Și le-am spus, luați-o la dreapta. And we ended up in a neighborhood of very large houses. Și am ajuns într-un cartier cu case foarte mari. This is early in the morning. Și era foarte devreme în acea zi. And we're three of us in a van 3 persoane într-un microbuz, going into a neighborhood we're not familiar with, intrând într-un cartier necunoscut nou, simply to speak with people about God. cu dorința de a vorbi oamenilor despre Dumnezeu. There was a lady who came out of her house. O I could see femeie her. tocmai ieșea din casa ei I could see her coming out to get the newspaper that și was am văzut out. că se ducea să ia ziarul de la cutia poștală. And the man stopped the van Omul a oprit microbuzul and he said, "Now, Scott, go and speak with her and ask her if there's anything that you can pray about." și mi-a spus, acum, du-te tu, Scott, la ea și întreabă dacă poți să te rogi pentru Honestly, I was upset at this. Mie nu mi-a căzut cel mai bine. I can imagine how I would have felt if someone had talked to my wife as she walked to the street. Mă gândeam cum aș simți eu dacă cineva ar aborda-o pe soția mea în maniera aceasta. But I submitted to what the man said and I walked forward, Da, m-am supus sfatului prietenului meu leaving și m-am plenty dus, of space between her and I. abordând-o de la depărtare, așa. I spoke loudly to her. Vorbeam mai tare către ea I said, "Ma'am," I told her who I was. "I am Scott from the local church. și i-am spus așa de la oarecare distanță că, doamnă, eu sunt Scott de la biserica locală And I asked her a simple question. și am întrebat o întrebare extrem de simplă. Is there anything that I can pray about for you?" Și a zis, este un lucru anume pe care îl putem menționa în rugăciune pentru dumneavoastră? She said, "No, I'm fine. I have a church." Și ea a spus, nu, îți mulțumesc, sunt în regulă, am o biserică la care merg. And she turned to go back in her house. S-a întors dorind să meargă spre casă. And she paused for a minute După aceea a avut un moment de ezitare, o pauză pe care a făcut. and turned and asked me if I would go and pray with her nephew. Dar s-a întors la mine în timp ce mergea spre casă și s-a uitat și a zis, da, ai vrea să vii să te rogi cu nepotul meu? She said, "My nephew is in a drug house, in a house where they're doing drugs all week. Nepotul meu este într-o casă unde se strâng cei cu dependență de Our droguri. family has been praying for him all week long. Întreaga familie s-a rugat pentru el de o săptămână că nu mai We're concerned that he may die because of what he's doing." ne e teamă că poate să moară din... She said he will not listen to any of us, and we've been praying that God would send someone to speak to him. că poate să moară din abuzul de droguri și noi ne-am rugat știind că nu ne ascultă pe noi, ca Dumnezeu să trimită pe cineva pe care să-l asculte. She gave me the address of where he was. Și mi-a dat adresa, locația. And I took the address and I got back into the van with the men.
Am luat adresa de la dânsa, am intrat înapoi în microbuz And they said, "What did God reveal, Scott?" și cei din mașină mi-au zis, ce ți-a descoperit Domnul, Scott? I shared with them the story of the man, and we drove to the house. We drove to the Le-am address. spus, am mers după aceea la acea adresă When we drove up, I will never forget what happened. și când am ajuns acolo, nu o să uit niciodată ce s-a întâmplat. There were no clouds out that day that I knew Nu of. era niciun nor pe cer în acea zi. But as soon as we opened the door Dar în momentul în care am deschis ușa de la mașină and we stepped out onto the ground, și am făcut primul pas pe pământ, thunder came and lightning struck close to the house. s-a auzit un tunet și un fulger a lovit foarte aproape de casă. All the people who were doing drugs were on the front porch of the house. Toți oamenii care foloseau droguri erau pe terasa din fața casei. When lightning struck and thunder, and they heard the thunder, Când au auzit tunetul și au văzut că a lovit fulgerul în proximitatea casei, they fell to the au ground. căzut la pământ în acel moment. It shook me. It scared me. I was M-a afraid. mișcat și pe mine zgomotul și m-am speriat și eu. But I understood. I believed that maybe this was from God. Dar în momentul acela am interpretat că tunetul este de la Dumnezeu. So we stepped up onto the porch. Așa că am mers pe terasa casei. The first man that spoke to me cursed Primul om care m-a întâmpinat m-a înjurat because he was afraid, and he said, "Who are you?" pentru că s-a speriat de prezența noastră asociată tunetului și fulgerului și a zis, cine sunteți voi? You might edit this out, but he said, "Who the hell are you?" That's what he said. M-a înjurat întremându-mă, cine ești tu? By this time, I'm bold Deja prinsesem curaj, aer în aripi, because I understand this is from God. pentru că înțelesesem că nu e la întâmplare, ci e de la Dumnezeu. The gentlemen that were with me let me step up in front. Frații mai maturi de la biserică m-au lăsat pe mine să merg în față. Împărăția întunericului începea să se zgâlțuie. The kingdom of darkness started to shake. To shake, yes. I told the man that God had sent us to speak to them. Și le-am spus oamenilor de acolo că Dumnezeu ne-a trimis să le vorbim. The man cursed again, and he said, "This is what happened when I believed in God." Omul a început să înjure și a zis că nu-i trebuie Dumnezeu. He had actually tried to kill himself. El încerca să se sinucidă. He had shot himself with a gun, S-a împușcat cu o armă but he did not die. și totuși n-a murit. He showed me the scars. His body was mangled from the gunshot, Avea de la împușcătură, but he was still alive. dar era încă în viață. I spoke with him for a long time. Am vorbit un timp îndelungat cu el. I was a new Christian. Eram un proaspăt întors la Dumnezeu. I only knew of the goodness and the mercy of Nu God. știam decât despre bunătatea și I mila think I lui only Dumnezeu. knew 10 scriptures, maybe at most. Cred că nu știam decât vreo 10 versete pe din afară And I quoted every one of them to și him. le-am citat pe toate, le-am spus. And at every moment, I could see the Lord working on his heart. Și vedeam cum minut după minut Dumnezeu lucrează la el. And I invited him to receive the goodness of God, the grace of God. Și i-am făcut invitația să accepte bunătatea lui Dumnezeu, harul lui Dumnezeu. He said, "I cannot because I have drugs in my system." Și a zis, nu pot să fac asta pentru că He was weeping when we finished talking. am droguri în mine, sunt dependent de ele, plângeam timp ce vorbeam. But he said, "I cannot pray to receive Christ because I have drugs in my system." Dar el a zis pur și simplu sunt sub influența drogurilor și mi-e greu să fac ce-mi cer. I told him, the God that brought us here Și am spus că Dumnezeul care ne-a trimis pe noi acum is able to remove these drugs from your body even now. poate să te elibereze de sub influența drogurilor chiar în acest moment. Will you allow us to pray for you even now? Ne dai voie să ne rugăm pentru tine acum și aici? That God will make you completely sober Ca Dumnezeu să te facă complet lucid and remove these drugs from your și system. să te elibereze de influența drogurilor. He said, "Yes, I will." Și a spus, da, vreau. So myself and these other two brothers, one being an evangelist, Eu și ceilalți doi frați, unul dintre ei fiind evanghelist, we began to pray. am început să ne rugăm. And as we began to pray, the man began to cry out. Și în timp ce ne rugam pentru el plângea. None of us laid a hand on him. We did not touch him. Niciunul nu l-am atins, niciunul n-am pus mâna. We just simply prayed. Și stăteam la distanță și ne rugam. He said, "What are you doing to me?" Și el spunea, ce-mi faceți? God He said, touching. He said, "I can feel something moving in my body." Simt cumva ceva care se mișcă în organismul meu. He said, "What are you doing to me?" Și întreba repetitiv, ce-mi He faceți? began to cry out and he dropped to his A knees. început să plângă și mai tare și a căzut în genunchi. He said, "God, will you save me?" Și a spus, Doamne, vrei să mă mântui?
We prayed with him for salvation. Ne-am rugat pentru el și cu el pentru I mântuire. talked with him some more. Am vorbit cu el mai mult după And aceea. then I went into the other room După aceea m-am dus într-o altă cameră where one of the other men had gone in to speak with the other guys. unde unul dintre prietenii mei s-a dus să vorbească cu And ceilalți. all of them were on their knees giving their hearts to Și the toți Lord. erau pe genunchi în camera aceea, predându-și viața Domnului. I still remember taking them all to church. Îmi aduc aminte cum i-am luat pe toți la biserică. And we walked them to the front of the church. I-am adus până în față la altar, în fața bisericii. And everybody was looking. Și toți se uitau, And mirați. everybody was thinking, who are these people that Scott is bringing to church? Cumva înspăimântați, cine sunt oamenii aceștia pe care i-a dus Scott la And, biserică. and we shared the story of what had happened with these men. Când le-am împărtășit istoria, povestea, situația, când le-am descris situația și ce s-a întâmplat. And all of the church came forward and gathered around them Întreaga biserică a venit în față, i-au înconjurat. and embraced them and I-au prayed with îmbrățișat them. și s-au rugat cu ei. This was a miracle A fost o minune de la Dumnezeu. on many different levels. Pe mai multe paliere. When the men were trying to find the direction to the place, Când oamenii încercau să găsească direcția către I acea didn't locație, agree with how they did this. nu eram de acord cu direcția în care au luat-o, drumul pe care l-au luat. I was speculative as to what might happen. I wasn't sure what would happen. Făceam tot felul de speculații în mintea mea, neștiind ce va urma. What happened to me is I became bold. Dar ceea ce s-a întâmplat cu adevărat în mine e că am prins curaj. God changed me in this. Dumnezeu m-a transformat pe mine prin această întâmplare. The brothers who were with me, Frații care erau cu mine, they were discipling me in how to be a witness. ei mă ucenicizau să mă învețe cum să fiu un martor al Domnului. And so this moment transformed my life. Dar acel moment mi-a transformat viața într-un It's mod. part of how I ministered even today. Este modul în care și astăzi îl mărturisesc pe I Dumnezeu. watched the Lord transform the lives of those men. L-am văzut pe Dumnezeu cum a transformat viața oamenilor aceia. And their lives were completely different. Și viețile lor astăzi sunt total diferite. And so I thank God for this opportunity De aceea eu îi mulțumesc Dumnezeu pentru acea ocazie to see God at work. în care mi-a dat voie să văd cum lucrează El. This is what it means to be part of the church. Asta înseamnă să fii parte din trupul lui Hristos. Not to only trust God in the halls of the church, Nu să ai încredere că Dumnezeu lucrează numai între pereții bisericii, but to see Him move wherever we are. ci să-L vezi la lucru oriunde suntem noi în proximitatea. God moves in miracles every day. Dumnezeu face minuni în fiecare zi. We must be willing to allow Him to work in our lives. Și ține doar de noi să lăsăm să lucreze în viețile noastre. Thank you for the opportunity to share with you. Îți mulțumesc pentru ocazia să împărtășesc aceste lucruri. Mulțumesc și eu, minunată mărturie. Thank you too. Am avut și eu o experiență similară, dar la scară mai mică. I had a similar experience, but at a different level. Eram în Italia, lucram la o biserică acolo. I was in Italy and I was working in a church there. În cursul săptămânii erau câțiva During the week, there were just a few attending the church. și cred că a fost singura dată când am spus ceva ce nu am controlat. And I think it was the only time in which I was saying things that I was not controlling them by my mind. Am spus astăzi veți vedea o minune în biserică. I just heard myself saying, today you will witness a miracle in the church. La scurt timp, după 20 de minute, 20 minutes later, a intrat un grup de români infractori. we had a group of guys that came in, but they were burglars. They were thieves. Îi cunoșteam ca biserică. As a Produceau church, doar we probleme. knew about the scandals that they were doing in town. Poliția, carabinierii îi cunoșteau. The police knew all about them. Erau la limita cât să fie închiși. They were like to the edge of being arrested for the crime that they were doing. Au venit toți, s-au pus în fața amvonului pe genunchi și au spus, de astăzi noi ne pocăim. Out of nowhere, they all came up to the altar. They sat on their knees in front of the church and they said, today we want to give our lives to God. Eu n-am crezut. He did not believe that's going to happen. În afară de unul, toți s-au pocăit, 5-6. So out of them, about 5 or 6, all but one gave their life to God. În urmă cu 2 săptămâni, avusese o experiență când unul
de-al lor a murit. What triggered that is that two weeks before that, one of their gang died. Gang members. Dumnezeu și atunci mi-a vorbit că prin moartea respectivă va aduce viață în biserică. Knowing about his death, I felt from God that through that situation he will bring revival to the church, and I don't know why. Aceasta a fost predica mea cu 2 săptămâni înainte. That was my sermon 2 weeks before this event happened. Acum sunt în biserică, au familie și sunt foarte credincioși. Today, many years past, they are still in church. They are faithful Amen. with their families. Slăvit să fie Domnul. Lord, Amen. Mulțumim tare mult, Scott. thank you so much, Scott. Mulțumim, dragi ascultători, că ne-ați urmărit. Urmărim și noi cu mare bucurie mărturii ale unor oameni dedicați slujirii lui Dumnezeu. Așa că vă invit să urmați calea aceasta a dedicării, în care veți vedea producându-se miracole, experiențe minunate pe care să le aveți cu Dumnezeu. Așa că vă dorim călăuzirea lui Dumnezeu și mulțumim, Alin, că ai tradus aceste mărturii. Vă dorim binecuvântarea lui Dumnezeu, dragi ascultători, și audiție plăcută în continuare. Thank you. Bless you. Thank you. I enjoyed that very much. Thank you.